Este vorba despre 3 workshop-uri care se desfășoară simultan pe diferite teme de interes pentru studenții din cadrul facultăților de comunicare și relații publice, marketing și comunicare în afaceri, jurnalism, publicul nostru țintă. Anul acesta ne aflăm la a 3-a ediție și suntem bucuroși să anunțăm faptul că avem invitați din afara Iașului, invitați care au câștigat premii la nivel național și internațional, recunoscuți și apreciați în întreaga lume. Ștefan Niuțe pe tema de la naming la brand, Nicoleta Gavrilă de la Borțun Olteanu pe tema povestea unui brand de esență tare și Mihai Zugravu, freelancer PR pe tema PR cultural și PR despre cultură de la Vlădică la Opingă. Sunt membru al Prime România și nu e așa, când există o comunitate trebuie să faci totul pentru ea. Am fost membru activ timp de 3 ani și acum e normal ca în momentul în care primești ceva de la o asociație să încerci să dai și înapoi. Eu am învățat foarte mult în asociația asta și acum a venit momentul să vin să le povestesc și lor ce am învățat eu. Și în asociație și de când lucrez în PR. În Prime, de-a lungul celor 3 ani de Prime România, am învățat cam 3/4 din lucrurile pe care le aplic acum în jobul meu. Am învățat să scriu comunicate, să vorbesc cu jurnaliștii, să țin și traininguri, pentru că mai țineam și înainte. Și, nu în ultimul rând, când lucrezi într-o echipă, într-un ONG, tu poți să greșești. Înveți prin greșeli. În momentul în care te duci și te angajezi, e ok să nu prea mai faci greșeli. Așa că dacă tot poți să profiți de experiența asta unui ONG, învață acolo cât poți și apoi vină și aplică într-o agenție. Am scris la un moment dat un articol care zicea că voluntariatul naște flori. E foarte important din punctul meu de vedere să faci voluntariat într-un ONG, cu atât mai mult cu cât e unul de profit. Am încercat cu cei 20 de studenți prezenți astăzi aici să împărtășesc din experiența profesională proprie. Sper că am reușit să transmit un mesaj care să-i ajute pe fiecare în parte. A fost o întâlnire interesantă, dinamică din punctul meu de vedere și sper să-și fie atins scopul pentru care a fost organizată. Acolo unde există o nevoie reală de comunicare, merge PR-ul de orice fel. Orice instituție, entitate, persoană, produs care are nevoie de servicii de relații publice justifică prezența specialiștilor în relații publice pe piață. Universitatea Alexandru Ioan Cuza ne este partener educațional, ne sprijină mai ales prin faptul că avem acces la sălile în care se vor desfășura evenimentele. De asemenea, avem profesori care ne sprijină tot timpul inițiativele. De aceea, pe unii dintre ei am și numit membri de onoare Prime Iași și pe această cale vrem să le mulțumim pentru că ne sunt mereu alături și putem spune că relația noastră cu AIC este una de colaborare și respect reciproc.